Așa. Îi spui lui mami cățeluș? Sau bebeluș? Cum e? Cum e, Zânie? Îmi spui o poezie, Roxy? Așa e urât. Cine e Așa e frumos. Așa e frumos. Ei, mai spui lui mami odată poezia cu păpușica? Îmi spui, Zânie? Ce faci? Aștept să-mi spui poezia. Uite, te vezi aici, uite. Îmi spui o poezie? Ia ce film ai? Uite, îl filmăm pe Pepe, vezi? Da. Și treci și tu să te filmezi, vezi?